Ia zi, cum cântă Shakira? Înca, înca, înca. Loca, loca, loc. Ia zi. Înca. Ușor. Loca. Înca. Ia, fii atent. Ia, dansăm. Hai că ți arăt imediat. Dacă dansăm, imediat îți arăt. Și acum îți arăt, da? Îți arăt după ce ai dansat? Ia zi, Loca. Înca, înca. Gata, hai. Hai să-ți arăt, da?